Salutare, mă să un episod de biliard, acum o să jucăm. N-avem bani. Jucăm pentru 100. Iar cu pruncul acesta. Am picat așa sară și am pierdut. Are voie să mute bila. Mă bilă. Una plină trebuie să iau. Unde e plină? Bine. Nu. Ah, am băgat și una, dar și una, dar lui ăla altă. Doamne! Am băgat bila albă. Doamne! Mi-am 4 bile de băgat. Cu asta neagră mi-am în total 5 bile de băgat. Celălalt mai are 4. 5 are și el. Cu 3 cu asta. Că amândoi, după ce gătăm, ne luptăm pe aia neagră. Păi gata încă o dată. Mamă, ce bună e asta. Hai, mă bagă. O bagă. Nu știm dacă o bagă sau dacă nu. O băgat-o! O bagă și pe asta. Nu, mă. Pierd. Aoleu, mare, iau câte pile mai are el. Mai are una de băgat. Nu, o băga, bă, nu o băga. Așa. În sfârșit e rândul meu. Nu. Bine! Ce faci, rujată? Bagă, domnule, bagă. O bagă pe aia. Nu. Nu, mai are o bilă de băgat. Nu băga. Nu bagă. Bine, mă! Mi-am 2 de băgat. Bă!
nu-i corect. Băga și pielea albă. Mere să mor. Da, mere. El dă. Nu băga, te rog, nu băga. Dacă bagă sau nu băgat-o. Câștigă meciul. Câștigă meciul. O bagă și pe neagră. Și-am pierdut eu. Faină treabă. No. Am pierdut. Am pierdut 100. Nu mai am prea mulți bani. Jur la 200. Dacă nici acum te pic cu el. Dă cu ăla picat, nu, dar nu-i corect. Dă cu ăla picare mai bun. Uite, am tăiat niște pui. Acum să-i bag în... De tare win. Da. Ce aici? Prietenul meu. Cel mai bun. M-a câștigat. 200. Faină treaba. Păi și ce fac? X. Oh, băi! Era prietenul meu dacă l-a șters. Și pe Alex Pașca. Eu și pe mine l-a șters. Bine, băi. Dă cu ăla, mă! Nu se poate. El începe. Băga bilă? Nu băgate. Păi nu este că s-am băgat pe bine. Am vrut să fiu cu plinile. Trebuie să dau râd și eu. Bine. Hopa, am băgat-o. El bagă. Doamne, mă, dar nu mai se poate. Între grupe. N-ai mie. Cum Două ore. de ce aici, mă? Pierd timpul. Na. Bagă una, bă. Una bagă. Nu, am nici una. Am băgat una de lui, ce prost. Sau n-am băgat, a băgat-o el. Dă-i te rog.
5, el are 6. 6 are și el. Eu am 5. Nu bagă. Nu bagă. Bine, mă. Lasă-mi ține să stai în clasă. Aui! Am băgat o bilă de lui. Nu știu când... Nu știu eu să trag bine, dar... Ce că nu plicul, măgăriță? Of. Am băgat o bilă, mă. Mânscăricile. Da? Băgat una, o bagă și pe asta. Nu bagă. Bă, ce bun e ăsta. Grădii? Nu bagă. Ce mă nervează, stă numai cu ăsta pic. O băgat bila albă. Acum mult că vreau eu. Apa. Dar de ce să ne pună la bine? Dacă tu e ca Bagă. L-are noroc, mă. Prost să fii noroc să ai. Unde să cadă timpul mai repede să piardă. Să nu bage niciuna. O băgat bila albă. O băgat și una de mea. unde o duci după aceea? Auzi ce face mami asta cu tine? Unde O duce. mami? Dar nu voi să te duc acolo. Bine, mă. Te duc, uite de grădii tu. Mai am una de băgat. Bagă-te. Nu. Așa. Hai de mâncuriță. Bine, mă. Măscăricile. Nu poate. Băi, Ce face Alex? n-are cum, băi. A băgat-o. Păi neagă la te să o bag eu acum. Bă! Du-te, mă! Dacă nu știi niciodată ăsta, o să-mi șterg canalul de YouTube și o să-mi șterg și Fortnite-ul de pe PlayStation. O să-mi șterg jocurile mele preferate și o să șterg și canalul de YouTube. Dacă câștigă el. Dar unde trebuie să bag eu pila? Bine, m-am câștigat! No, ne vedem data viitoare, dați un like, un subscribe și un share. Pa, pa!